Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. În acest episod ne vom juca în arena Free Fire. Și am decis să ne jucăm acest joc pentru că e un joc foarte vechi. Jocul e vechi jocul. Dar ne jucăm înainte pe canal, doar oamenii care se uitau înainte să stă cu videoclipele vechi știu că ne jucăm în arena. Și am decis să mai facem încă un episod de arena, adică al doilea episod de pe acest canal. Vom juca la Clash Squad Rank. Și să ne găsească meciul și vom începe. Bun, ne-a găsit. Și uite ce mai face și să vă spun de ce nu am mai postat pe acest canal o perioadă, pot să zic, destul de lungă de timp. Mai postam eu din când în când un videoclip când puteam și aveam și chef. Dar azi nu prea am mai postat. Ia să vă spun de ce. Pentru că a început asta cu școala și stai mai mult timp la școală și da. Ok. Așa. Nu ca al nostru, nu contează. Acolo. Medkit. Medkit pe acolo. Ăla îmi ține acolo. Mai las că 7. Mă mor de aici. Da, azi mă primă de două. Așa. Nu știu de ce să fac, să dau medkit. Ok. Uite-l sus. La cap. Uite-l pe ăsta aici. Nu. Ok. Ăla-i pe sus. Opa. Aici lăuntru. Ah. Da, e rip. Nu am făcut nimic. Da, e rip. Da. Am încercat. Cât i-am dat, cât mai avea, să vă pe altul. Avea 75. Ok. Dacă aveam armă, îl omoram, da. Ah, am încercat. Ai mine făcut că mai nimic, că urmă să-mi iau pe ăla, lăsa să-mi luau pe ăla altul și... Da. Am dat câtă puteam să fac, dar m-am grăbit eu și... Plus că nu mai aveam nici mechituri și pena și zona și n-aveam nici perete unde să mă ascund. Ca să-mi dau mechituri în caz că aveam... Deci șansele mele erau mici să fac. Dacă reușeam să-l mor pe ăla, puteam să mă să-mi dau medkit și poate... Reușeam să fac runda. Acolo. Ok, au i-am dat cap. Uite-l. Bă. Nu. Sper să fac ai mei ceva, dar am dat un kill până acum. Ăsta s-a aplicat. Ăsta e slab. Ăsta văd că stă în bază, ăsta îi dau din fotografică. Doamne. Și ăsta îi dau din fotografică. Dar să faci cum oamenii în joc. Stai aici, mă chinui. Ai mei n-au un kill, nu? Că la mine are ăla un kill. Are degeaba. Da, se mișcă la... Hai că se mișcă în sfârșit. Nu contează. Acum nu mai fac rândă. Nu, cred că au șanse, că plus că au pistoale, au... Plus că au mai luat arme de la mine. Atunci dacă mă luau ăla pe la spate... Ce cred că pot să zic că făceam rândă. Dar m-am luat pe la spate și n-am apucat pe nimic. Episodul ăsta va avea în jur de vreo 10, 20 de minute, cam ceva de genul. Vreau să revin cu
episoade de care n-au foarte lungi, foarte lungi. Dacă le pot să fac episoade de 30 de minute de care n-am, nu va fi o problemă. Ok, arată ok, care îți place mie destul de mult. Ca să mă vezi cu partea asta. Op. Uite de aici dacă până acum. Ok, iau. Stau o grenadă acolo în față. Poate poate nu mi-e cineva. Am nimeni să ia nu cu mine. Ți-o grămadă. Bitunul. Am văzut un pe mă. Doi, scuze. Scuzați-mă că nu vorbesc, dar sunt foarte concentrat. Ok. Opa. Ah, help. Ok. Pus două glori lângă și ala. Ok, ăla e low de acolo de la ei. Da, mă, dar nu fac nimic ai mei. E capul mele. Am încercat, dacă ai mei nu fac nimic, eu joc degeaba. Că nu pot să joc 1v, nu pot să joc 1v3 sau 1v4. Că timp ai mei nu joacă, nu... Am încercat, am 2 kg, nu pot avea mai multe, dar... Nu pot să iau mă pe jave. Adică, sincer, am printre ultimele și la damage pe ăla, adică l-am lăsat pe la loc acolo. Am dat damage la o grămadă. Puteam să fac un, dar era foarte greu. Foarte greu că ne-a care nu joacă, adică practic nu joacă mai nimeni de la mine din echipă cu player acolo. Așa avea shotgun mână, nu știu player-ul în față. Nu știu până... What the fuck, nu știam că era acolo. Knock, easy, leger. Easy. Easy. Bă, hai cu 3 nocuri, mă, că nu se poate. Wow! Incredibil așa ceva. Ce-am făcut, bă, meciul ăsta, bă, rând asta am făcut-o de m-am spart. A, nu se poate, nu. Hai zi. Am făcut 3 kg rând asta. E, vedeți? Mapa era lejeră pentru că mi-am prins pe acolo și am prins frumos. Am avut și noroc acolo, bine. Da, oricum. Eu am făcut mai nimica, dar totuși 3 kg. Bine, nu e mare chestie 3 kg, dar gândește-te că e destul de greu de făcut. Când te gândești că ai tăi nu joacă deloc și tu ai făcut o rândă singură. Să spun, dar sincer, e destul de greu să joci. Așa. 1v4, să zicem. Nu neapărat, că meciul ăla tot au stat în casă și am luat lejer. Meciul ăla, runda aia a fost destul de greu și au jucat prostia, de-aia am făcut runda aia. Bă, la primul pe care l-am luat atunci nu știu cum l-am luat, dar am avut noroc și am reușit cumva să-l iau și... Am făcut eu cumva să iau 2 și iau 3 chiar. Ok, am văzut, știu unde sunt, dar nu știu de unde mi-a tras ăla. Cred că e după casă sau ceva de genul. Cred că e după casă sau ceva de genul. Așa, dar nu-i problemă. Nu-i bai, cansat. Pune-te. Pune-te cansat, bine.
După cum trebuie cu shotgun-ul. Avem knock. Sau. Ok, knock. N-au finiscă cu așa de adică și n-am kill. Ok. Încă un knock. Aia zic, mă. Bă, nu mă dai, mă, nu dai cu mine. Prea bun. Nu sunt cel mai bun. Glumesc aici, nu sunt cel mai bun player de Free Fire sau ceva gen, dar ăștia ar trebui să ne bată până acum și momentan văd că n-au reușit să ne bată și cred că o să câștigăm meciul ăsta. Dacă mai jucăm așa... Bine, eu dacă mai joc așa, cred că o să reușesc cumva să iau meciul ăsta. Dar nu sunt sigur. Ce mai pot spune? Vă spun eu că ce mai pot spune. Ok. Ăla îți dă medkit mai mult ca sigur. Bine low. Verify. Nu-i da. Uite acolo. Opa. Mai înainte. Ok. Au și ei un knock, asta e bine rău. 2. Încă facem meciul ăsta, fii că facem meciul ăsta. Revenire, da, forță. Ăsta gândă să zic, nu. Muscă. Mă. Am o muscă aici lângă mine care mă terorizează. 1v1 eu cu musca. 12 minute meciul ăsta. Mă scuzați dacă nu prea vorbesc, dar sunt foarte concentrat și nu știu ce să zic. Pentru că văd că meciul ăsta am luat o întorcătură foarte drastică. Cum ar fi să pierdem aici la ultima rundă. Dar cred că dacă jucăm ca lumea, cum am jucat eu până acum. Uite-l colo. Nu. Opa. Knock. Knock și dead. Knock finish, bun. Hai, leger, așa de vară. Leger nu se vară. Încă un knock, leger. Ăsta-i win-ul! Nu te cred așa ceva. Incredibil. Nu se poate. Nu se poate așa ceva de la 3-0 pentru ei la 4-3 pentru noi. Incredibil meciul ăsta e bine. N-aveam cum să nu fiu MVP cu 9 kill-uri, 4 asisturi și 4 în 300 de meci. Practic am făcut mai tot meciul. Da, sunt silver 2. Uite și eu, 7 kill-uri, ăla a avut 0 kill-uri, n-am făcut nimic decât a avut 0 kill-uri, decât a dat damage, atâta. A fost meciul ăsta, sincer să vă spun, un meci destul de greu. Pentru că, și deoarece a fost, au început ei meciul destul de bine și am zis, bă, na, și bluza. Am început, bă, 3-0 pentru ei, am zis, mai iau o rundă și aia e, bă. Dar am văzut că am luat o rundă, am luat 2, am luat 3 și am zis, bă, luăm și pe asta și câștigăm. Se pare că am luat-o și am câștigat.
Nu mă bucur. Aproape au bandul ăsta, mai îmi trebuie 4 sori de ăștia. Și au bandul, eu joc asta și o să am bandul ăsta pe care vedeți aici. Bun, și o să revenim cu un nou joc pentru că nu mai pot să bag un meci de Free Fire, că nu pot mai găsi 30 de minute, 15 minute, vă revenim. Bun, am revenit cu un joc mai leger, un joc așa de pack opening. De exemplu, FIFA cea genul pe telefon, deschidem aici până vom face 18-20 de minute, ca să nu fie clipul chiar așa de scurt și să iar mușca și să fie mai așa lejer. Pe azi zic ok, o să fac cardurile mele, am pe Neymar, încă un Neymar, am Ronaldo, Lukaku, Kane, Alba, Cruyff, Maldini, Morata, Van Basten, așa mai departe. Vedeți oricum, i-am pe Hagi de 91. Vedeți, o să vând un Neymar, pentru că o să-l vând aici. Cel mai mic preț 589. 589, eu oricum cu 500. Și vă deschidem în continuare pe acolo. Pe viitor, probabil când vom avea 100 de abonați, probabil vom face live-uri zilnice, chestii de genul. Vom posta, eu pe canalul acesta am postat, m-am lansat, am postat și tot așa. Da, momentan, până începem școala, sincer, aș vrea să mă mențin să postez în continuare. Hai și acum o să postez în continuare până începem școala sau mai încolo. Până mai ieși un pic. Până începem școala, serios, bine de tot. Când o să începem școala, serios, va să trăiască să învățăm și așa mai departe. Sincer o să postez. Dacă nu o să fie zile de alea ca să am că să învăț pentru o lucrare, test ceva. Sincer să fiu, o să stau și nu o să postez eu aceea, pentru că stau să învăț ca să iau o notă destul de decentă, ca să pot să mă joc în continuare. Și de atunci, după aceea, o să revenim în continuare așa cante, bun. Și ultimul pack o să vi-l las să continue singur. Și o să plec. La revedere! Bun, nu închidem acest videoclip, o să mai continue, pentru că vreau să vă spun să nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe și ne vedem data viitoare.